Hai, șutează. Șut. Ia. Gol. Hai, gol, dă-i gol acum. Șutează. Pac, e eu. Bun. Așa, șutează pe poartă, nu pe poartă. Caut, fugi pe el. Hai, fugi pe el. Gata. Fugi pe el, da? Hai, fugi pe el. Fugi pe el odată. Acum, e eu. Gata. Hei, dă-i gol. Așa, bun. Ui! Șutează. Bun. După asta. Hai, fugi acum pe el. Dă-i tare, rupe el. Acum cât de gol. Nu? Nu fugi? Nu fuge? Acum, bun. Așa. Hai, fugi pe el repede. Fugi. Fugi, ce faci? Acum nu-ți mai faci, gata. Gata. Repede, că fugi, de-i, paut. Ia eu. Prinde gol. Nu se ia la extra. Hai, de-i, gol. Șutează. Gata. Gata, s-a terminat? Nu s-a terminat aia. Mai avem final la cușă, hai. Hai, fugi pe el, repede. Prinde el. Stai, dă-i la picioare, pac, e eu. Șutează. Bun. Hai, fugi pe el acum, dacă nu-l prinzi, hai. Prinde-l. Așa, bun. Prinde-l repede. Dă-i cu varga. Prinde-l. Ui, dă gole. Dă gole. Fugi, că... Așa, faul. I-am băgat în faul. Ia. S-ar portar, prinde-o, portar, n-auzi. Gata, e prins-o portar, bă. Dă-i, ștează, șut. Dă la ăla, bun. Pasă bună. Fugi pe el, ei. Ui, fugi pe el mai repede. Gata, e bun. Bun, ștează și gol. Hai, bun, așa. Hai, ce fac? Hai, vino cu așa. Hai, iar, dă-i gol. Dă-i. Fugi mai repede. Bagă viteză, turbo, hai. Hai, dă-i, șutează și gol. Încă o dată. N-am văzut faza, hai. Dă-i, încă o dată. Acum dă gol. Pierd golul. Dă gol, bă, leu. Portar, prinde-o. Portar, n-auzi. Portar, șutează la ăla, da. Pac, e mingea. S-a terminat, încă o tură. Hai, iarni, du-te acolo, pac. Fă-i, pe poartă, șutează. Așa, ne poartă. Șutează. Tu l-ai văzut pe? Ia, prinde-l, așa, bun.